Menopauza nu afectează doar pielea, afectează și gingiile. În perioada menopauzei, scăderea nivelului de estrogen influențează și țesuturile gingivale, astfel că putem observa inflamație mai ușoară, sângerare la periaj, senzație de uscăciune orală și uneori retracții gingivale mai accentuate. Și nu este doar vârsta, ci este un context hormonal care face gingiile mai sensibile. Ce putem face concret? Păi, în primul rând, evaluăm starea gingiilor și nivelul de inflamație, iar apoi adaptăm igiena, tehnica de periaj, tipul de periuță, eventual folosirea periuțelor interdentare. Recomandăm și igienizare profesională mai regulată dacă este nevoie. În cazurile cu uscăciune accentuată, putem indica produse speciale pentru stimularea salivei sau geluri calmante pentru mucoasă. Dacă există retracții sau semne de boală parodontală, tratamentul atunci se personalizează. Ideea este simplă, să nu ignorăm modificările, ci să le gestionăm. Dacă observi că gingiile tale reacționează diferit în această etapă, ele merită evaluate. Cu cât intervenim mai devreme, cu atât păstrăm mai mult.